persoane au avut nevoie de îngrijiri medicale după ce s-au intoxicat cu vapor de clor. Gazul toxic s-a evaporat dintr-o butelie pe teritoriul unei baze de colectare a metalului din capitală. La fața locului au venit imediat reprezentanții Serviciului Situații Excepționale, care au neutralizat butelia. Oamenii legii au deschis o anchetă și urmează să stabilească circumstanțele în care s-a produs incidentul. Scurgerea de clor sub presiune a avut loc în această dimineață la o bază de colectare a metalelor din sectorul Ciocana. Dacă angajații de aici ne-au închis poarta și au refuzat să vorbească cu presa, muncitorii întreprinderilor din zonă ne-au declarat că au simțit un miros insuportabil. Ne acoperim gura, nasul, că așa ne nădușăm în gât și la nas, tot putoarea asta puternică. Miros puternic ca când de chlorcă. Și în timpul ăsta, mirosul ăsta s-a ridicat și sus la patrulea etaj, tot puternic, tot mai scurt vorbeau în tot felul. Și de pe urmă am aflat că de aici au venit, de la un balon, de кислород. Сильный запах хлорки был. И сначала хлорка, потом непонятный запах был. И дальше. Он 3 сотрудника, стало плохо, приехала скорая, забрали их. Pe lângă cei 3 bărbați care munceau la un serviciu auto din vecinătate, de îngrijiri medicale a avut nevoie și o femeie, angajată a unei întreprinderi din preajmă. Cu toții s-au intoxicat cu vapor de clor. Medicii spun însă că sunt în afara oricărui pericol. Dar ce simptome au? Slăbiciuni generale, dureri de cap, amețeli, acestea așa predomină, dureri în piept. Starea pacienților cum este? E relativ satisfăcătoare, adică e intoxicație ușoară. La fața locului s-a deplasat o echipă a Serviciului Situații Excepționale, dar și polițiștii. Până a ajunge la fața locului, angajații Serviciului Protecției Civile au dat instrucțiuni prin telefon pentru neutralizarea buteliei de clor sub presiune. Ulterior s-a verificat dacă instrucțiunile au fost întreprinse corect și s-a măsurat concentrația de clor în aer, urmând ca butelia respectivă să fie predată ulterior instituțiilor speciale. Administrația bazei metalurgice a refuzat să comenteze.